Am practicat gimnastică ritmică timp de 15 ani și am făcut parte din loturile naționale ale României și Moldovei. Wow, foarte tare! Ai participat la competiții împreună cu loturile? Da, foarte multe. Spune-mi așa ca să-ți tragi sufletul. Care ți-a rămas cea mai aproape sufletului tău? Puține emoții. E normal să fie așa. Te-ai simțit mai bine alături de loturi României sau alături de loturi Republicii Moldova? Împreună. Mi-a plăcut experiența și acolo și aici. Și cât a durat cariera ta de gimnastă? 15 ani, de la 3 anișori. De la 3 ani? Da. Și ai prins așa o competiție mare? Da, am fost la multe competiții internaționale. Și acum cu ce te ocupi? Acum sunt antrenoare și blogger. Și ești cunoscută în Republica Moldova? Da, sunt populară. Ok.